Eu vreau să-mi dați și mie o notă, pentru că astăzi vom face skin-uri, doar că nu pe desktop, pe nimic, doar așa. Deci, primul meu skin care, nu chiar primul, arată bine. Hai să vă dau câte Robux-uri, deci 80 plus DNC. Șichte fața, nu știu, got clump, pălărie cu masca, black, pantalonii, bluză și Adidas și foarte frumoși. Față, așa. Și acum voi face al doilea skin, care nu știu dacă le plac la toți. Am și Samiu, da, apropo. Așa, deci, tot cu pălăria poate să fie. Așa, așa. Eu de obicei îmi fac skin-urile așa mai, nu știu. Nu. Nu e bine. Nu știu ce să-mi fac să înțeleg. Uite. Ce pantaloni am. Cred că da, știu. Așa. Nu mai fi și așa. Puteți. Sau așa. Dar nu, mai bine stă așa. Așa, al doilea skin, așa. Acum îl facem pe al treilea. Vreau măcar 5 să fac. Ăsta. Ăsta. Și cu ăsta. Ia vezi? O, da, arată bine și așa. Deci, așa. Și mai avem încă unul de făcut, dar ăla vreau să-l fac foarte frumos. Care e așa, la costum mai elegant, așa. Uitați câte Robux. Este înțeleag că aș vrea să-mi cumpăr niște pantaloni, poate, ca să mi se asorteze. Ce să-mi iau, frate, că nu știu ce să-mi... Vedeți că arată bine, nu știu. Sau? Sau este cum avem niște pantaloni. Op. Să-mi cont, ce-am dat? Doar că vreau să fac așa mai... Am asta, cred că așa. Așa, da, așa, stai, accesorii. Nu prea am nevoie aici. Sau doar... Nu, că asta mi le punem pe față. Față am doar asta, am manșel. Da. E chiar. Ia stai tu un pic, o rucsăcel. Da, îmi place. Sau ia stai ce mai și more. Eu aici am băiat serios. Love Rivals. Da, o să fac și episodii cu Rivals. Da, rucsăcele îmi plac. 6, 7, 6, 7. Da, un sniper îmi place. Dacă am scump. Adică am Robux, da. Eu fac asta doar pentru voi. Să dați ceva acolo, ceva.
să dați măcar și voi acolo un like, că dacă nu, nu mai fac niciodată video-uri, mă las de YouTube și gata. Sau să-mi iau ăsta de pe Fortnite. Nu de pe Fortnite, într-o Robux, parcă de pe Fortnite. Stai. Ia stai. Cum se scrie steag? Este leac. Romanian. Doar scriu Romanian. România. Oh, Romania. Oh, Romania. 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 România, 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 Da, o să iau asta. Neapărat. Ia, poți să ții și haine de România, nu cred. Nu cred. Mă fac chiar insagi. Ia uite-mă. Accesorii. Nu să-l pun acum. Nu să-l pun chiar acum. Dacă o să-l iau pe... De unde l-am pus, mă, pe ăsta? Stă leac. Vreau să-l scot, steagul. Sau să las așa? Nu las. Îl cumpăr pe ăsta. Știi ce? Îl am la altă. Doar în alba să fie. Dar acum vreau să-mi scot alea. De unde el? La accesorii, de unde? Adarăm. Eu aș putea să-mi pun astea. Da, ce ziceți? Arată bine. Ce ziceți? Vă place? Așa. Asta ar fi un skin de mafio, da. Arată bine. Am consumat ceva Robux, dar pentru voi. Vă sunteți ceva. Aș mai putea să mai fac chestii la el, dar deja nu prea... Ia, ce mai avem? Pistol. Eu pistolul. Unde îl pun? Îl pun în mână? Nu-mi place. Backpack, mă. Pot să-mi pun și geantă, dar nu. YouTube, da. Gata, las. Bă, eu am făcut cât de bine am putut, mi-am dat Robux, adică dufle 135. Asta e ceva Robux, n-ai ce zice. Și mai am și Adidas și care au costat, dar nu mai ies. Să mai arăt. În fine, am dat ceva Robux. Sper să dați voi acolo un like. Eu am fost Ianis. Dați voi acolo un like, un subscribe, v-am pupat. Dacă vreți să mai fac serii din astea, mai scrieți acolo în comentarii să văd aprecieri. Să facem măcar la acest episod, măcar 20 de like-uri și voi face. Deci, v-am pupat. Eu am fost Florianis George Ronaldo. Pa, pa.